Și binecuvântat să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Frații mei, scumpi, auziți aici. Cine îl iubește pe Dumnezeu, când aude spui slăvit să fie Domnul, spune amin. Dacă atâta ne dor dinții sau maxilarele să spunem amin, nu știu ce cum rămâne cu dragostea pe care o avem pentru Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Nu e vremea de dormire, este vremea de trezire. Binecuvântat să fie Cel ce este viu. Amin? Binecuvântat să fie Dumnezeu. Vorbim de toată noaptea despre Duhul Sfânt, vorbim toată noaptea despre Dumnezeu, chemăm dragostea lui Dumnezeu, iar când ea apare, sub o formă sau alta, o lăsăm să treacă fără să facem nimic. Nici măcar amin. Frații mei scumpi, în casa lui Dumnezeu, spunea înțeleptul Solomon, să-ți păzești piciorul când intri. Să stai mai bine să asculți. Păi nici de ascultare. Și ascultarea e cea mai mare jertfă și spune că facem o grămadă de lucruri pentru Dumnezeu. Dar nu facem aproape nimic. Păi nici măcar ne ascultăm? Sau suntem ascultători tuci? E bine afară la aer. Toți ar vrea să stea pe la aer. Biserica lui Dumnezeu, sunteți aici? Biserica lui Dumnezeu, sunteți aici? Apostolul Petru spunea că judecata lui Dumnezeu stă să înceapă de unde? Din casa Domnului, de aici, din locul ăsta. Ești conștient de lucrul ăsta? Ești conștient? Și spune, dacă cei... Vă citesc. Dacă vrea cineva să mă urmărească și cumva este îndrăgostit de cuvântul lui Dumnezeu și este îndrăgostit de Dumnezeu, el trebuie să înțeleagă că singurul lucru care îl sfințește pe om este doar cuvântul lui Dumnezeu. Doar cuvântul lui Dumnezeu, absolut nimic. Nici cântarea nu te sfințește, nici banii, nici mesele de dragoste, nimic. Doar cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că a fost de 7 ori încercat. S-a vorbit prorocul astăzi și a spus, așa vorbește Domnul. Ai luat seamă? Ai mai ieșit afară? Te-ai plimbat? Nu ți se aude glasul? Nu spui amin? Ești lipsit de putere? Te vaiți că vine încercarea peste noi? Păi frații mei scumpi, încercarea, auziți aici, furtuna, vorbea fratele de furtună, Domnul să-l binecuvinteze. Furtuna pentru noi e o problemă, dar în mâna lui Dumnezeu e o unealtă de îndreptare, de ridicare pentru cel ce este copilul lui. Amin? Aleluia! Evrei, capitolul 12, spune că ce se întâmplă cu noi? Eu mustru și iubesc, eu mustru și pedepsesc pe toți cei ce îi iubesc. De ce? De ce? Păi dacă nu ne încearcă, cum vrei să ne ridicăm la un alt stadiu? În situația în care un om doarme pe calea lui Dumnezeu, cum vrei să te trezească Dumnezeu? Cu bani ne dă, nu ne trezim. Când ne dă case, nu ne trezim. Adormim mai rău. Atunci stai puțin, că are. Când a fost în barcă și a venit furtuna și Domnul Iisus Hristos dormea, ucenicii au devenit debusolați. Erau debusolați. N-au știut ce să facă. Și atunci au apelat la Cel ce are putere asupra naturii. Ați văzut că de multe ori când vine încercarea, spunem, de ce, Doamne? De ce? Eu? Păi mai bine venea la fratele altul. Nu cumva, dacă ne uităm bine în viețile noastre, Domnul vrea un pic să ne modeleze și să ne ridice la nivelul ăla pe care îi place Lui? Dacă credeți lucrul ăsta, spuneți amin. Amin? Eu nu spun de la mine. Vă dau chitanță. Cred că cine vorbește, să vorbească ce? Cuvintele lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Ți s-a vorbit despre păcat, ți s-a vorbit despre pocăință, ți s-a vorbit despre îndreptare și cel ce iubește pe Dumnezeu trebuie să se comporte ca un fiu de Dumnezeu.
Problema este că cuvântul lui Dumnezeu ne spune în Matei clar, spunea Domnul Iisus Hristos, cine trăiește în păcat, ce este? Este rob al păcatului. Cine trăiește în păcat este rob al păcatului. Nu poți să-i spui nici pocăit, nu poți să-i spui nici amețit, ci doar păcătos. Aleluia! Efeseni, capitolul 4, spunea Apostolul Pavel. Pentru că de cuvinte vorbea fratele cel bătrân, Domnul să-l binecuvinteze, și am văzut că nu eram prea receptivi toți la cuvânt, pentru că atunci când este vorba de mustrare, doare. Dar vedeți că mustrarea, când mustri un înțelept, știți voi ce spune cuvântul lui Dumnezeu despre, nu? Devine mai înțelept, nu stă pe afară. Auziți? Efeseni, capitolul 4, vă citesc câteva versete, n-am să țin pentru că vrem să-l ascultăm pe fratele vedea la distanță, Domnul să-l binecuvinteze. Ascultați un pic ce spune aici. Efeseni, capitolul 4. Vă citesc imediat. Da? Da, am ajuns, auziți. Iată dar, de la versetul 7, iată dar ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul. Să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii. În ce? În deșertăciunea? Da? Auziți? În deșertăciunea gândurilor lor, având mintea întunecată. Eu nu vă spun care. Vă las pe voi să decideți fiecare în dreptul lui, cum decid și eu în locul meu, în dreptul meu, unde mă aflu. Dacă prorocul nu mă descoperă, dacă pastorul nu îmi spune și soția nu mă cunoaște, dar eu știu pe ce loc sunt, în ce stare mă aflu în legătura mea cu Dumnezeu. Și voi să vă spun, încercarea cea mai mare peste copiii lui Dumnezeu sunt să recunoască adevărul pentru ei înșiși. Cine are curaj să cânte, cine are curaj să predice, cine are curaj să spună așa vorbește Domnul, cine are curaj să facă niște lucruri și starea lui bună, să nu uite că într-o zi toate aceste lucruri vor fi pentru noi o condamnare într-o suferință veșnică și spun ca Dumnezeu să ne păzească pe toți. Aici avem șansa, Dumnezeu nu e ca omul, aici avem șansa să spunem, Doamne, iartă-mă și Dumnezeu te iartă. Ia auziți! Având mintea întunecată, fiind străini, de cine? De viața lui Dumnezeu. Auziți? Din pricina neștiinței în care se află în urma împietririi inimilor. Ei și-au pierdut orice pic de simțire, s-au dedat la desfrânare și săvârșesc cu lăcomie orice fel de necurăție. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos. De cine vorbește? De pocăit sau de nepocăit? Păi de pocăit vorbește. De ăștia care suntem în biserică și vorbim în limbi. Dar ce vorbim în limbi? Ăștia care țipăm tare. Și mâine Domnul să aibă milă de noi. Domnul să se îndure de noi. Auziți? Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă potrivit adevărului care este în Iisus ați fost învățați. Și acum vine durerea mare. Să vă dezbrăcați de omul care? Cel vechi. Ăla care era plin de șmecherii, plin de combinații, Smart 2 și alte și alte și alte. Să te dezbraci de lucrul ăsta. Să mă dezbrac de impresiile astea. Nu doar să fac o baie și să spun până la moarte. Și n-a trecut o săptămână și am luat-o pe cărări. Și ce să faci? Imediat mă opresc. Auziți? Cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele care. Aleluia. Și să vă îmbrăcați în ce? În omul cel nou. Făcut după chipul și asemănarea lui Hristos. Ne-am îmbrăcat? N-am auzit nici amin măcar.
N-aud într-o noapte de veche sau o noapte prelungită, cum veți să spuneți dumneavoastră, un amin în unanimitate. N-aud un aleluia, n-aud slăvit să fie doar 2-3 glasuri. Crezi că Dumnezeu are nevoie doar de statui în biserică? Știți din ce e formată biserica? Ce fel de pietre? Nu, fratele meu scump, pietre vii. Noi am început ca pietrele astea de aici. Dacă sunt pietre, nu știu ce fi aici. Păi pietrele vii, spun aleluia! Faci parte din trupul lui Hristos? Ești mădurarea lui Hristos? Șebrado menagado veld. Eliberato și managadio faldia. Domnul să lasă eliberare peste toate mințile întunecate. Dumnezeu să lase putere peste toți cei ce au slăbit. Și Dumnezeu să ne mărească credința, că vreau să vă spun un lucru. Să nu credeți că suntem plini de credință. După comportament se vede că nu mai suntem. Auziți? De multe ori omul îi place să spună Iisus Hristos este Domnul. Vă spun că El este Domnul. Avem nevoie de dragostea Ta, Iisuse. Ne-a arătat-o pe cruce la Golgota deja. Și pronunțăm atât de ușor numele de Iisus Hristos. Vă știți dumneavoastră știți ce putere are numele de Iisus Hristos? Nu este alt nume. Nu este alt nume în care cineva să aibă mântuire. În numele lui Iisus Hristos ridică spatul și umblă. Șebrado menagado veld. În numele lui Iisus Hristos ești vindecat. Și spunem așa ușor, cuvântul lui Dumnezeu ne spune clar. Auziți, 2 Timotei, capitolul 2, versetul 19 și mă opresc. Cine rostește numele Domnului, ce trebuie să facă? Să se apropie de El sau să se depărteze de păcat și fără de lege? Rostim prea ușor, fără niciun fel de faptă. Știți ce spunea David? David își pune niște întrebări pe care vreau să vă spun cu regret, vreau să spun lucrul acesta și vorbesc la general, să nu credeți că eu aș fi mai... Își punea întrebări în Psalmul 15 și își răspundea singur: Doamne, cine va locui pe muntele Tău cel Sfânt? Cine? Știți dumneavoastră? Cel ce trăiește în neprihănire. Nici șmecherul, nici mincinosul. Minciuna nu e nici mare, nici mică. Are un singur tatăl, are pe diavol, e clar, da? Cine trăiește în păcat e robul păcatului. Astăzi ar fi trebuit să vă înghesiți, să vă pocăiți. Dacă fratele Domnul să-l întărească, să-i dea putere, Domnul să-l călăuzească prin Duhul Sfânt, prin Duhul Sfânt care este o putere, nu este un fum, e un foc. Va face o chemare pentru cei ce s-au îndepărtat de Dumnezeu, să nu mai stai prea mult, să te pui pe genunchi, să spui: îți mulțumesc, Doamne, că mi-ai dat șansa să mă pocăiesc. Să nu stai sub o formă, că vreau să spun un lucru. Dacă nu te cunoaștem noi, este Cel ce înaintea Lui toate sunt goale și descoperite. Mare grijă, nu-ți împietri inima, că poate mâine nu te mai întâlnești cu clipa asta. Cine spune că are Duhul Sfânt și doarme, îmi pare rău să vă spun, nu-l are. Poți să-mi vorbești în limbi câte vrei tu. Vreau să vă spun că și omul căzut vorbește în limbi. Nu uită limbile. Dacă vrei să te pocăiești, prin fapte să vede lucrurile astea. Căci credința fără fapte cum e? E mortă în ea însuși. Degeaba îmi spui: sunt pocăit, și nu te aud nici că te rogi, nici că te pui pe genunchi, nici că faci nimic. Îmi pare rău să vă spun lucrurile astea, frații mei. Am fost la o noapte de veche, nu condamn pe nimeni. Dar mi se pare mie că frații săraci își băteau gura și fiecare dintre noi, ca să vorbesc la general, să nu jignesc pe cineva, mai avea un pic și cădea sub scaun de oboseală. Păi înseamnă că nu mai există nimic. Nu mai avem viață.
Nu mai avem viață. Nu mai simțim nimic. Nu mai avem putere. De ce? Pentru că ducem prea multă grijă de firea pământească. Și Biblia spune că atunci când duci grijă de firea pământească, ce se întâmplă? Îi trezești poftele. Mâine o să fim activi după bani. Nu știu ce e mâine, sâmbătă. Nu știu. Luni o să fim activi. Și găsim și ieșiri. Doamne, trebuie, mă, dar nu peste. Că dacă ai trecut peste, uite unde te afli. Dor pe calea lui Dumnezeu. De aceea, nu puțin, dor. Și luăm cina. Dar ce o luăm? Și mai spune că și postim. Îmi cer iertare pentru mustrarea aceasta, dar vă spun un lucru. Stilul ăsta de pocăință nu ne duce în cer. Cu regret spun lucrul ăsta. Nu ne duce în cer pe niciunul dintre noi. Pocăința nu este o stare de moment, ci este un stil de viață modelat după Hristos. Amin? Și Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Spartac. Cam scurt, dar la obiect.